Bună ziua tuturor și bine ați venit pe canalul de YouTube. În acest videoclip doresc să vă prezint priza programabilă mecanică pe care o putem folosi pentru alimentarea unui consumator electric la orice oră din zi sau din noapte controlat. Deci îl putem alimenta cum dorim noi, între orele care dorim noi, de la 15 minute, minus 15 minute, până la 24 de ore. Priza aceasta eu o folosesc pentru alimentarea telefonului. Nu doresc să las telefonul în priză toată noaptea, când îl pun la încărcat seara. Îl programez priza pe 2 ore, dimineața telefonul este încărcat 100% și așa mai departe. Priza, în partea dreaptă, are un buton selector. Dacă butonul este în sus și se vede acest 1 roman, priza este pe direct. Nu se poate programa. Dacă butonul selector este în jos și se vede simbolul ceasului, atunci priza se poate programa. În partea din față avem un LED roșu care se va aprinde când priza funcționează. În mijlocul acesta este fix, numai ceasul se rotește. Așa. Avem în mijlocul fix, avem această săgeată neagră, în dreptul căreia vom fixa ora. Atunci când o băgăm în priză, fixăm ora la care ne aflăm când o băgăm în priză. Și săgeata ne arată că putem să învârtim ceasul numai în sensul acesta. Acum, când fac eu tutorialul, este ora 13:30. Deci voi fixa la 13:30. Așa. Și în partea aceasta, cu negru, sunt niște butoane negre. 4 pe fiecare oră. Unul are 15 minute, sunt 4, 60 de minute. Dacă eu am fixat 13:30 ora la care sunt acum, când fac tutorialul, și doresc să o programez de la ora 16 la 17, ca ea să alimenteze un consumator, voi apăsa în jos aceste butoane negre. Am apăsat 1, 15 minute, 30 de minute, 45, o oră. Așa se programează și ea își va face acest ciclu 24 din 24. Cu o singură excepție, dacă se întrerupe alimentarea cu energie electrică, se ia curentul, priza rămâne în urmă, se dereglează ceasul și trebuie din nou să reglăm ora și pe urmă priza va funcționa normal. Eu o să o introduc în priză după ce am programat-o. Am programat-o de la 16 la 17. Dacă doresc să mai fixez o oră când ea să alimenteze un consumator electric, să zicem de la 6 dimineața la 7 dimineața, voi apăsa în jos aceste butoane negre, o introduc în priză. Așa. O să introduc încărcătorul telefonului. Așa. Și pot să o programez ca să se aprindă, ca să alimenteze acum circuitul de la ora 14 la ora 15 sau 13:30 la ora 14 sau 15, cum dorim noi. Așa. Ok, acum trebuie să așteptăm.
LED-ul roșu s-a aprins, telefonul a fost alimentat, așa cum vă spuneam, priza funcționează după cum o programăm noi. După ce a alimentat consumatorul, priza își face ciclul 24 din 24. După cum vedeți, nu are rost să mă mai lungesc. Așa funcționează această priză programabilă mecanică. Acesta a fost tutorialul. Vă doresc o zi bună. Să auzim numai de bine. La revedere!